Măi, viață. Hai cu live-ul ăla, sol minor. Lasă. Hai că vă pun o melodie făcută de domnul Vasilică. Vasilică Vârciu. Da. Ce părere aveți despre criza asta financiară? Vă rugăm frumos să ne spuneți și nouă. Este o criză financiară unde nu avem să mergem cu sapa. E foarte. Vă rugăm frumos, puteți să stați un pic telefon, puteți să-l dați chiar la mine, nu e nicio problemă, vă rog frumos. Mulțumesc mult. Puteți să ne spuneți despre agricultura asta, cum o duceți în problemele astea mai grele, așa? O ducem în agricultură foarte rău, deoarece e subvenția prea scumpă, n-avem motorină, n-avem chimicale, n-avem cu ce să lucrăm pământul, deoarece e o criză financiară în România, deoarece plecăm afară să putem trăi subvenția pe care ne-o dă Parlamentul nostru românesc. Ceva, dacă se poate, nu vă spărați. De ce ați dorit să plecați în afară, chiar la bulangii? Să facem banii ca să putem să lucrăm pământul, că nu avem cu ce să lucrăm. Mergem afară, să facem bani, să luăm subvenții, să luăm motorine, chimicale, creșeminte, să lucrăm pământul.